Citatele lui Osho, zeu indian, mistic și fondator al mișcării Rajneesh. Tăcerea este spațiul în care omul se trezește. Omul devine cu adevărat om atunci când își asumă întreaga răspundere pentru ceea ce este. Ăsta e primul curaj, cel mai mare curaj. Adevărata savoare a vieții se găsește înăuntrul vostru. În momentele de iubire profundă, oamenii respiră la unison. Atunci când se urăsc, respirațiile lor sunt cât se poate de diferite. Faptul că îi judeci pe alții face ca ego-ul tău să crească. De aceea oamenilor le place să vorbească despre greșelile altora. Le dă sentimentul că ei sunt corecți. Renunță la comparații și poți să te bucuri de viața la maxim. Cunoașterea înseamnă împlinire. A cunoaște este a fi. Fii, nu încerca să devii. Viața începe când fricile dispar. Prietenia înseamnă dragoste pură. Este cea mai înaltă formă de iubire în care nu se pun întrebări sau condiții, în care oamenii se bucură doar pentru că pot oferi ceva. Ceea ce este, este. Oprește-te și privește. Renunță la ideea de a deveni cineva anume, deoarece este deja o capodoperă. Nu poți fi mai mult de atât. Trebuie doar să conștientizezi acest lucru. Creativitatea este cea mai mare nesupunere din existența cuiva. Simțurile sunt porțile prin care te poți întâlni cu infinitul din jur. Fii realist, planifică-ți un miracol. Curajul este aventura amoroasă cu necunoscutul. Iubirea este o destinație, viața este o călătorie. Vei afla care este sensul vieții doar dacă îl creezi. Este o poezie ce trebuie scrisă, este un cântec ce trebuie fredonat, este un dans ce trebuie interpretat. Poți face oricât de multe greșeli în viață, doar dacă nu faci aceeași greșeală de 2 ori. Dar așa vei evolua. Femeia trebuie iubită, nu înțeleasă. Acesta este primul pas către înțelegere. Prima lecție a iubirii constă în a nu solicita iubire, ci în a o dărui. Fiți dumneavoastră cel ce dăruiește.